Copiii se bat și nu știu de ce se bat, este un cartier ciudat. Vine copilul cu sticla, a obosit, dat pe ea, dat pe ea se bucură cu prietenul lui, aruncă tot, dat pe aia obosește și vrea din nou să atace. Foarte ciudat. Mai bine nu locuiam aici. Extrem de ciudat acest cartier. Vine. Este și vine. Cine? Vine cel cu bâta, cu sticla, care face ca un monstru. Face ca un monstru! Face ca un monstru! Fugi! Mai facem mai film de horror! Fugi! Mai este unul! Sunt o grămadă! Fug cu prietenul meu! Trebuie să fug! Monstrul s-a blocat! Am căzut! Vrea să vină! Nu! Pleacă de aici! Un prieten m-a ajutat! Trebuie să am grijă! Grijă! Mare! Fugi! Pare că a obosit. Nu-i mai văd. Uite-i! Nu!